Pe toată perioada postului Paștelui nu se fac nunți și botezuri. De asemenea, în acest post este recomandat să nu se consume un de lemn, iar fumatul și alcoolul nu sunt permise. Cunoscutul preot Mihail Milea vine cu sfaturi pentru credincioși. Nu e suficient postul alimentar. E ca și când ai stat într-un picior, e tare obositor. Postul trebuie alimentar, adăugat cu cel spiritual. În perioada aceasta trebuie să ne ținem de la orice fel de păcat, că degeaba mâncăm fasole sau cartofi și înjurăm, fumăm, bem, ne desfrânăm. Acesta nu este post plăcut lui Dumnezeu. Zilele când au loc dezlegările la pește sunt de praznicul Bunei Vestiri pe data de 25 martie și de Florii în duminica dinaintea Paștelui. Se spune că de la postul propriu-zis pot fi scutiți copiii, femeile gravide, lăuzele și bolnavii, însă asta nu înseamnă că se pot lipsi de postul spiritual și de rugăciuni. În postul mare, creștinii trebuie să dea dovadă de o grijă spirituală sporită. Aceștia trebuie să se înalțe sufletește prin rugăciune și să facă fapte bune. Mai mult, se spune că nu este bine să se facă petreceri, fapte rele sau să vorbești de rău o persoană. Postul alimentar trebuie împletit cu multă rugăciune și devine mai ușor și cu multă milostenie la cei nevoiași ca să ne dea bucurie multă. Acesta este postul adevărat pe care le așteaptă Dumnezeu, să facem mai multe fapte bune, să ne atingem la păcate și să ne ferim de cleveteală, de bârfă, care înseamnă carne de un care e foarte periculoasă. Această mâncare și să fim bucuroși. Bucuria este caracteristica postului în Biserica Ortodoxă. În Săptămâna Mare se mănâncă doar seara pâine și se bea apă, iar în Vinerea Mare se ține post negru. Postul mare este împărțit în două perioade. Zilele când au loc dezlegările la pește sunt de praznicul Bunei Vestiri și de Florii, în duminica dinaintea Paștelui. Anul acesta, Paștele Ortodox este pe 2 mai, în timp ce Paștele Catolic pe 4 aprilie.